are și trebuie să fiu global, dar vreau să văd ce e pe loc. Ok. Ok, mai crescut și văd că globalul s-a rămas un pic cam la fel. Este tot pe locul 30, se uite că era... Da, și... Capturile sunt foarte aproape de a intra în global. Uitați, noi suntem top 8000 și dacă merg să văd aici, 37.020 la recordul ăsta și ar trebui să fiu un global. Dacă nu mă arată acolo, nu are să joc. Și bine la lui, uite trofeu, la urmă de trofeul, trofeu. Ok, să fac și eu 38 de vii. Doze Repeax. Cred că bine, dar v-a scăzut bine. Ai, nu mă lasă cu reclamele tale, caca. Deci cât aveam eu? Voilà. Vreau cam mai bine, da. Problema că i-am condus la toți pe la 27, 28, 29. Și mi se urmează toți pe 30. Bă. Aoleu. Da, ce e ora 9:29. Și eu nu aș face pe Piper de rang 35, că mă dau la brawler de rang 35, ce am trebuit să fac? Hai că mai am puțin. Gata. Mă, e bine. Chiar tare rău de tot și boss-ul îi dă și cu mortis numai. Șocul ăsta. Plus că prea multe reclame. Reclame și grav. Bă, frate, numai reclame, să nu mă dai reclame, că mă enervezi. Pe bune. E interesant, la mine nu îmi plac jocurile de astea cu mașini, îmi plac simulatoarele.
unde mai mult trebuie să fac pe bul de rang 34 pe bune. Stai că e de bine de 34. Pe... Era clar că îl facem. Totuși, dacă... Ok, am jocul dat în portughez. Da? Portughez, da, dacă dau așa... Aoleu, mamă, nu mai... Bă, nu mai țin niciun bolă. Nu, că ești pe de asta, dar dacă nu ieșeam... Băi, pot să schimb limba un pic, franceză. Ok. Arcad, ok. Arcad nu. Gata. Cred că acum e mai bine. Reclamele astea mă enervează complet. Mă enervează complet. Mă enervează la maxim reclamele. E mai bine că pot să dau pe cineva care pe recaudă. Mă, cât de aproape sunt pedii de rang Power 9. Atunci să desenăm pe la box, că poate pica pe pedii sau pe Card, Wax, Surge, Spike, Ita, Frank. 12 și 24 de gemuri. Cu cine să jucăm? Cu ce echipă să o cătăm? Și să dăm net să o facem 30. Nu? Da. Le-am luat pe toate minus 34 de trofei, imediat au venit. Am numai 207 trofee și gata. Pe 227. Și într-un de bală. Abia aștept să fiu și un global și un mecher. Că până atunci nu mă consider cel mai un jucător și mecher până nu ajung global. Cred că scad din global. Vede pe ce loc sunt în momentul ăsta? 3208. Oh my gosh. Bă. Și top 10 cred. Mamă, vezi că intru bine? Dar doar Potato 3,
are 41.000 de rest așa, dar eu am 45.000 locului, deci... Și ei că ești Big Bang. Uai, Lily, Gadget, Gadget ăsta frumos. Să dăm un meci cu gadgetul lui. Poate scădem. Nu, da, chiar v-am spus că n-am văzut 3 defituri. 3, adică v-am spus și eu un pic, 3 să te... Da, aici e jos. Deci când am văzut așa, cred că e bine, la aici e jos, a fost căcat. Căcat. Am nevoie de doar 800 de dust pentru a preda Mirlog. Dar să mă învăț să nu mai cheltuiesc pe Megabox-uri cu Star Points, că dacă ia așa și o fac pe tot de 35, nu mai am Star Points și poate o să am 0 tot timpul și vreau Megabox 3 să cheltuiesc eu după reclame. Da. Ori pe gemuri care mă costă aproape 100 de gemuri, bine, mai scump e de-astea, energia frumoasă decât Megabox, dar totuși și Megabox e scump, deci nu trebuie să-l subestimăm. Așa că nu mai vreau să arunc cu Star Points-urile și să le păstrez. Că oricum, mare parte din brawler trebuie să-i fac de 30. De 35, doamne. Că uitați-vă la contul ăsta șmecher. Mare parte i-am de 30, deci... Gata, sunt în stare să deschid Megabox-ul. Ok. Într-o bănuță, doamne, mă uitam după un băiat. Eu și facem pe DRL 30, cred că. Probabil cred că o să mă scad, dar... Hai mă, că e bine, man. Bine. Și cred că poți, dar aș vrea să-l facem de power 10. Nu știu, îmi place un pic. Ok. Reclam, cred că nu mai vorbesc. Totuși. Și l-am făcut frumos. De rank 30. Mamă. 60 de trofei și intrăm noi în global. 60. Deci trebuie să bag pe un brawler. Care sincer nu știu că dau o reclamă pentru 1000 de coins. Că sunt nebun total. Cred că am avut de 1000 de mii și milioane de ori am avut mult coins, dar îl cheltuiesc într-una pe upgrade-uri. Vreau să maxez contul cât mai rapid să am cont full maxat. Și pe cu gemurile alea tot nu reușesc să-mi fac contul full maxat. Că sunt unii de rank, de power 5. Deci, da, dacă erau toate... Mi strângeam și eu la acum 4500 și gata. Hai, vreau să iei 1000 de coins
și dau upgrade un brawler de bază. Ok, o să, nu pe Poco, pe Rosa dau, pe Rosa am dat upgrade-ul. 70 de trofei. Mi-am doar 11 trofei și depășesc omul ăla. Ia, acum un global. Păi, ești... 99 și am intrat în global. Nu te cred că am intrat în global. Bă, lasă-mă în pace că sunt în global. Bă, lasă-mă în pace de treabă că sunt pe 99 în global. Care am reușit pe asta. Bă, nu te cred. Bă, nu te cred. Vreau să ajung măcar în primii. Hai să mai jucăm totuși cu Rosa, să bubuim tare cu ea. Poate o facem de 35 și... Da, nu mai suntem. Mai suntem în global acum? Cred că mai suntem. Aolea, nu mai sunt în global. Bag scăzut din global. Vreau să văd dacă m-a scăzut. Mă mai ține în global. Dar nu cred că mai stau în global. Mai sunt în global? Mai sunt în global? 127. Mă rog, și dau tare cu Rosa, cu tare, cu tătara dau, cu tătara dau eu, mă, băieți și fete, cu tătara dau, cu tătara rup globalul, cu tătara rup globalul, nu mai e nimic, tătara rup globalul, nu mai e nimic, cu tătara, că acum pe ce loc sunt? 101 era. Deci dacă uitați așa în global, există un om care reintră imediat în global și s-o depășesc multă lume, îmi doresc, foarte multă lume. Pentru că planul meu e să ajung în primii top 10, dar pentru primii top 10 am nevoie de vreo 40, am nevoie de aproape 41.000 de trofee, până facem noi 40. Când avem noi 40.000, abia suntem în top 35, dar totuși se mai dă un meci cu un brawler și să urcăm câteva trofee așa la mișto. Pentru că totuși avem șansa să intrăm în global. Bă, la 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Mai multe winner. Jocul ăsta acum nu e corect. Când intri în global, nu mai e corect. Că știe că iau imediat locul. Unul da, pentru mine da. Să-ți spun că șmecher, nu mai e gluma. Haide, Pam. Pam, pararam. Pam, pararam. Pam, pararam. Rararam, rararam. Pam, pararam. În global da. Imediat am urcat. Imediat în global am marcat codici. Pam, pararam, în global, da, nu mai e gluma. Deci, le-ai de bord și acum locul. Ești nebun. În locul 90 de oameni. Trebuie să ajung la Harma. 30.085. Dacă reușit, în orice caz, bine rău de tot pe global și
știți care e scopul meu, dar pentru scopul ăla am mult și până atunci mă accept pe lângă 99 totuși, dar eu totuși nu mă opresc cu live-ul și continui. Chiar din potrivă îl continuăm frumos. Frumos, pentru că așa se face. Frumos. Bă, hai să dau una, cred, totuși, pe cine aș mai putea eu să dau raid, totuși. Uite-mă pe Ems. Poate mai urc un global vreodată. Bă, cel puțin mai sunt un global, încă pe locul 99. Pam, pararam, rararararam, pam, pararam. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Tudum, tudum. Tum, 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 tum. Mama, și acum eu trebuie să aștept pentru că un pic cam... Știu că trebuie să aștept până la 800, cred că. La cât trebuie să aștept? La 800? La 480. Un pic cam frumos, dar... Cred că știi și tu, dar... Mă trebuie să parala. Nu mai e glumana. Ia de aici în coada. Nu mai e din fumă. Fumez într-una. Nici în bine de stres. Să nu determin. Nu mai e glumana. Fumez într-una. Să mă determin. Să mă determin. Bani liberi. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt cel mai de la frumos. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt cel mai de la frumos. Bă, trebuia să nu scade mai mult, dar mă. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt cel de la cel. Eu sunt de la cel mai frumos. Sunt un boss. Un boss. Eu sunt de la cel mai șmecher, da. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt de la cel mai frumos. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt de la cel mai frumos. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt de la cel mai frumos. Sunt un boss. Sunt un boss. Eu sunt de la cel mai frumos. Ok, gata, nu mai cânt parodii într-una că nebun cap. Și se deschide. Încă un meci rezervat pentru Ems. Nici măcar am buchetă de... Nu te rog. Ce frumos. Mamă, ce frumos. Acum pe ce loc? Acum pe ce loc? 96, mă. 96, Lionel Messi. Mama, am depășit deja dintr-o lovitură. Am depășit mulți.
am și 3 de ăștia. Oh my gosh! Cred că mai dau o lovitură cu Ames, depășesc bine cu Ames. Dau lovituri frumoase, înjurătoase. Treisprezece trofee, am mai sunt pe locul 95 sau 94, 100%, 94, cât e? Nu, adică 94 la un moment dat o să încep să nu mă mai văd aici. Deci cu... Bă! L-am reușit pe Frederic în trofeu. Care erau șansele să ți-l depășesc, fraților, cu un trofeu? Și 0 de asta. Hai mă, cutii cu meci așa de 3-2 rank imediat de aderat. 11 trofei, bine, 11 trofei, bine. Bă, am marcat